Bevan Masters acum pentru Usman Baro. Baro ratează incredibil însă Milutinovic. Tot Tudor Costescu spunea că urmează un campionat foarte dificil pentru că echipele de top s-au întărit semnificativ și de bază ai Universității Cluj. 10 puncte reușite de bosniac. Lider la capitolul puncte este Mladen Ianul. A intrat Osi Baro, fostul jucător al Clujului, al Piteștiului și al lui Bece Mureș. Goș lângă el, aruncă Andrei, ratează, recuperează Gugino. Ieremici încearcă și el din end-out această triplă, mingea sub panou și de acolo în coș cel mai Milutinovic, Badiu, Ferguson încearcă aruncarea, Baro recuperează și cu o mână pusă. E tot a doua și pentru Franklin. Petricevic îi acordă câteva momente de odihnă lui Comatina și în care a sunat sirena. Din nou recuperarea pentru Dinamo făcută de capitanul Mladen Ieremici. 4 rebounduri în acest moment. Fază apariția lui Milutinovic lipsită de reacție. 4 puncte foarte importante aduse de Mladen Ieremici pe finalul acestei partide. Acum o intercepție a puștului Marco Badiu. Se duce pe slam spectaculos Masters și până la urmă înscrie Milutinovic. Din actuala stagiune au arătat-o pe toată durata acestei partide. Prima posesie în echipament alb-roșu. Javon Masters și astăzi playmaker pentru echipa lui Tudor Costescu. Îl vedem aici cu o pătrundere bună. Este și la Craiova cel mai bun pasator al echipei. Contribuie și cu foarte multe puncte. Are 6 asisturi în medie pe meci. Milutinovic a angajat ușor. Oladă. Încep să cedeze din ce în ce mai ușor mingea jucătorii lui Costescu. Greșește laser. Milutinovic accelerează. Decisiv. Se oferă posibilitatea unui 3-point play adversarului său. Ieremici oferă și ratează din apropiere, dar este... Am văzut din nou la lucru pe cel mai bun pasator al Craiovei, asist perfect. Bârnă. Putea să paseze Milutinovic. Avea un jucător acolo, 2 contra 1. Acum e complet singur. Își permite chiar să se oprească sub. Dragovic, excelent, capacul lui Milutinovic, apoi Baro pentru Masters, mai departe pentru Milutinovic, 2 puncte pentru Dinamo. Pentru Steaua, l-am văzut în imagine și pe colegul nostru Emil Hosu Longin, cunoscut comentator de basket, de hockey, dar Cersei, 4-4 după primul minut. Aici, atent, Milutinovic interceptează o minge pentru Gajovic. Milutinovic, 2 puncte pentru Dinamo. Până la urmă de Gajovic, Tamulis pentru Tasic, Supanov pentru Cersei, ratează Cersei să înscrie cu acest alley-oop și acum Dinamo pleacă pe contraatac. Masters pentru Milutinovic, 2 puncte. Armin Kane, Gugino,
Doar 5 secunde mai sunt din atacul lui Dinamo. Kane aruncă, Kane ratează, recuperează din nou Dinamoviștii și marchează. Al piteștenilor reușește 2 puncte, 69 la 52. Badiu, sub presiune, totuși Dinamoviștii reușesc să înscrie prin Milutinovic. Masters de 3. Mingea Ninel recuperează Dinamo prin ritmul acum după timeout. Păcat chiar pe aruncare Milutinovic și înscrie ușor cu panoul până la urmă. Rămâne Dinamo, da, pe atac, ați văzut pe reluare. Și Milutinovic mai atent decât adversarii săi. Milutinovic, evitare, rămâne pe mâna stângă și înscrie ușor cu panoul. Avea Vragovic, n-a ieșit această schemă din cauza lui Vragovic. Coș marcat spectaculos de Milutinovic. Johnson cu Planinic la blocaj. Tarolis. Foarte important duelul sub panou, intercepție reușită de Milutinovic, care se duce până în coș. Milutinovic finalizează. Watson și Zekovic, după acel timeout, Zekovic 4 puncte, aproape de intercepții Iaconescu în fața lui, bâlbâie puțin mingea, însă pasă bună pentru Masters, lăsat lui Milutinovic, coș frumos cu panoul pentru Adrian Milutinovic. Radu Zibaro la Dinamoviști și Radu Voinescu în colțul terenului, aruncă Milutinovic. Prinde Gugino. Apare Milutinovic, un cut perfect în ofensivă. Traversează Franklin Junior, Mirel Dragoste are mingea. Mirel, pasă greșită, Milutinovic interceptează. Depășește frumos. a pivotat pe zonul închis Davis William. N-a putut să înscrie. Super pe mâna stângă. Încă 2. Coș marcat de Milutinovic. Cu Steaua, care are în acest moment 3 înfrângeri consecutive. Oltenii 3 meciuri câștigate până acum. Vedem dacă Timișoara pe puncte mari cu Badiu, tânărul jucător român de 19 ani, cu o primă repriză consistentă. 8 puncte, 2 recuperări și o pasă decisivă. A început repriza a doua.
Masters, Baro lângă el, Badiu, Ieremici, a rămas liber în extremă Milutinovic și înscrie lejer Iaconescu, Ieremici, Mladen Ieremici, 10 puncte. Scrie Milutinovic. Dinamo cu Anton Diaconescu la recuperare și acum cu Milutinovic care conduce acest atac. Milutinovic, stop, shoot, Milutinovic, coș, Milutinovic, încă o dată. Ratează Milutinovic, dar recuperează tot el, aruncă de 2 puncte și înscrie. 5 puncte pentru formația sa. Baro pentru Milutinovic. Milutinovic stop și shoot de 2. 5-2 stau. Evan Masters. Milutinovic aruncă de la 3 puncte. Milutinovic! Formidabil! Acum Arvin Kane. Osman Baro aruncă de la mare distanță și înscrie. Formidabil! Se iasă în evidență în acest sezon, mai ales că gruparea șerpilor roșii a intrat în chiar în momentul aruncării. Se numărau evident Ghiță Mureșan, Titi Popa. Formidabil acest! La Sibiu, scorul prime reprize. CSU Sibiu, Steaua 44-46. Coș excelent de 3. Watson pătrunde, scoate pentru aruncarea de 3 ratată a lui Chris Richard. Milutinovic încearcă și el și scutură plasa, întoarce. Recuperat Dinamo, acum o recuperare ofensivă Toni Gugino după aruncarea lui Ferguson. Coș de 3 puncte. Atacă Sibiul și cei din dinamoviștilor care se află la tribuna a doua. Ieremici, Baro. 6 secunde de atac. Milutinovic încearcă tripla. Coș de 3, Milutinovic! A depășit ușor pe Peșacovic, a ajutat Comatin, a rămas liber Javon Masters. Iată-l din nou pe playmakerul canadian. Milutinovic acum complet liber, profită de care rămâne cu 100% la aruncările din acțiune. Milutinovic Dinamo a început să se apere din nou mai bine. Ieremici nu aruncă din apropiere, preferă să întoarcă la omul. Care rămâne cu 100% la aruncările din acțiune. Milutinovic Dinamo a început să se apere din nou mai bine. Ieremici nu aruncă din apropiere, preferă să întoarcă la omul. Spuneam că cele două echipe dețin recordul de titlu, aruncă de la 3 puncte și înscrie! Formidabil!
Iaconescu aruncă de la 3 puncte și înscrie extraordinar. 89 la 84. 5 puncte avans pentru Steaua. Masters, Milutinovic de la 3 puncte înscrie. O reușește și pe cea de-a doua. 51 la 37 pentru cei de la Dinamo, care au ultimul atac, o minge scoasă pentru Milutinovic. Milutinovic înscrie! Înscrie Milutinovic! Evan Masters pentru Kalenic, acum Milutinovic pentru 3 puncte. Milutinovic înscrie! Formidabil! A început sfertul 2. Dinamo pe atac cu Masters pentru Milutinovic, numărul 35, și Coș pentru Dinamo. Masters. Andrei. Aruncă de 3. Extraordinar mingea, chiar l-a iubit pe Milutinovic aceasta. Spectaculoasă. Foarte bine și face intercepția în fața lui Ronnie Harrell. Dinamo poate termina primul sfert în avantaj. Încă un coș de 3. Trage Milutinovic, Coș! Coș de 3 puncte! Kalenic. Masters. Milutinovic. Încarcă, aruncă, marchează! Coș de 3! Milutinovic. Ieremici. De adversari, scoate pentru Baro, mai departe. Milutinovic încearcă de 3. Coș! Milutinovic! Meciul dintre CSM Oradea și Dinamo din cadrul rundei numărul 2 a Top 6, faza a doua a campionatului național de basket masculin. Un prim atac pentru Dinamo, care iată punctează, ratează Fometescu complet această aruncare. Milutinovic. 3 puncte. Andrei Milutinovic. Trece coordonator în locul lui Watson. Ieremici pentru de aruncare, pasă pentru Baro. Masters pe tușă. Găsește o pasă până la urmă către Milutinovic de 3. Milutinovic. Milutinovic de 3 încearcă și Milutinovic înscrie.
să vedem cum va ieși Milutinovic din acea zonă apărat de Broussard. Până la urmă se schimbă Diaconescu, lasă pe Milutinovic din prima aruncă, Milutinovic și înscrie! Incredibil ce reușește! Cedman și-a mai încercat dată șansa la un coș de 3. Milutinovic. Zonă centrală de la mare distanță. Masters. Jordan îl tatonează. Combină cu Kane. Ăștia dau un coechiper de marcat. Milutinovic de 3 și începe perfect din Ieremici. Mai degrabă la Ieremici, care iată începe să-și intre și el în ritm. Masters odihnit după ce a dat 8 puncte până acum. Este principalul marcator al dinamoviștilor. Iată încă o triplă pentru Gugino pentru Masters. Milutinovic se oprește și scutură plan de orice highlight. Uzi Baro. Reîntoarce pe piruetă Kalenic la Masters. Masters nu aruncă. Apare Baro. E liber Milutinovic la 3 puncte. Înscrie Milutinovic. A intrat Odagiu pentru prima oară în teren la Dinamo. Baro aruncă de 3 superb și înscrie de Cătălin Burlacu îngândurat normal la margine după ce începuse bine echipa sa acest sfert. Baro. Superbă traiectorie a găsit. Masters. Odagiu a fost din nou Masters și superb Milutinovic de la distanță. Dinamoviștilor. Masters împins ușor, aruncă de 3 Milutinovic și se cam termină joaca cu această reușită.